Folk bun cu Cristi Dumitrașcu la Rock FM. Bună seara și bine v-am regăsit. 17 noiembrie, o seară specială aici la Rock FM. Au venit în sfârșit în formulă completă țapinarii, domnul megastar Adrian Tănase, care se chinuie cu microfonul la care e așezat cumva, dar o să-l rezolvăm acum, stai așa. De la șurub, de acolo este... Așa, aia e. Bună seara Adrian Tănase, bine ai venit din nou aici în studio. Bine v-am regăsit. Bună seara celălalt, dar nu e megastar, cum e mă, cum îi zici? Coleguțul Cosmin Covei de la Țapinarii, salutare Cosmin. Doar un simplu folkstar, fără megastar. Așa, folkstar. Ce mai faceți voi? Bună seara, stimate intelectuali, suntem foarte, foarte bucuroși că suntem aici în formulă completă, așa cum ai spus mai devreme. Păi da, că de multe ori erai purtător de cuvânt al ministerului. Eu sunt de acord cu ce declară. L-am obligat, apropo de minister, l-am amenințat că îi pun poprire pe conturi dacă nu se prezintă la emisiune. Și iată că a venit. Poprire pe ce? Pe conturi. Pe ce? Exact. Pe ce? Conturi. Pe care conturi? Exact. De unde și vestitul banc cu toboșarul de jazz. Dar nu o să-l spunem aici. O să-l spunem mai târziu, nu e cazul. Uite, am anunțat și pe pagina oficială că vom avea mai multe subiecte. Vom vorbi despre festivalul tocmai încheiat de la Bistrița. Un festival care a avut ecouri superbe. Vom intra în ora a doua cu Florin Săsărman. Florin este inima și organizatorul festivalului ăsta de foarte mulți ani, o să aflăm mai multe. Iar în prima oră acum, după ce ne mai jucăm noi în careu, cum e vorba, îl vom suna și pe Adrian Vascu să vedem cum miroase Crăciunul. A muzică bună. No? Da. A muzică bună, chiar a prezentat acum câteva minute Cristi Crubaru în stilul caracteristic, vorbind despre acest festival, a zis să vedem cum este treaba asta. Bun, până atunci, cu regretul de a nu-l avea pe scenă în 20 și în 21 decembrie la gala Folk Bun 10 ani pe Dinu Olărașu și cu un și mai mare regret de a nu-l avea nici pe absolut corect, nici pe Valisterian. Ce frumos ar fi fost să-l avem pe Valisterian. Da, invitat. Și spun asta pentru că piesa de început se numește Bun găsit, este cântată de Dinu Olărașu, dar, după cum bine știm noi cunoscătorii, este compusă de chiar Valisterian. Avem două variante. Nu vine la gală, dar să-i facem o bucurie domnului Vascu și să anunțăm că vine la mirosul Crăciunului. Vine la mirosul, da, o să spună chiar domnul Vascu personal. Până atunci, da, este iată încă un motiv pentru care am început cu Dinu Olărașu. Bun găsit, dragii noștri folcări, folchiști, cum vreți voi. Mulțumim și îl salutăm pe Dinu și noi. Da, ne-am delectat și ne-am emoționat, ne-am adus aminte de vremuri în care se făceau cântece atât de frumoase și atât de deștepte. Pentru că, nu e așa, avem aici niște intelectuali care la fel țin steagul sus, asta cu intelectualitatea în muzică, în folk, e așa pe toate drumurile. Și asta se vede în spectacole, se vede în reacția publicului. Trebuia să ne găsim și noi un drum în viață și l-am ales pe ăsta cel mai greu. Nu v-ați fi făcut și voi matematician? Era un GPS mai intelectual și ne-a dus pe acel drum. Nu ne-am făcut. Și când selectezi să eviți autostres sau știi, la noi a spus a selectat numai universități. Da. Noi am glumit așa după campania electorală cu mare matematician. Vezi că nu era bine dacă... Cum ar fi fost viața mea dacă îmi plăcea matematica, da. Dar aia cu mare matematician nu-i bine, uite, nu era. Era în Italia acum, nu? Hai să revenim la... Unde ați fost voi ultima oară? La Cluj sau la Timișoara? Am avut un mini-turneu Timișoara-Cluj-Reșița. Așa, interesant. Reșița mi se pare foarte interesant de evocat. Mai ales că suntem foarte rar la Reșița. De aceea spun și eu, la Reșița bucureștenii ajung greu, chiar mai greu decât chiar la Timișoara, care e mai departe, dar e mai... Da. În fine, mai direct. Timișoara am fost de 4-5 ori. Da, acolo știu că sunteți în orașul adoptiv.
Suntem destul de iubiți la Timișoara, într-adevăr. La Reșița mergem mai rar, dar și când mergem ies concerte de poveste. Da, după mulți ani, nu știu, să fie vreo 10 ani de când am mai fost la Reșița. Și culmea, uite, apropo de Dinu, cum se leagă toate, atât faptul că ai deschis emisiunea cu Dinu, n-am mai fost noi de 10 ani și nu se făceau concerte la Reșița, dar am ajuns la Reșița în seara în care Dinu cânta în alt club. aceea seară. În aceea Vis-a-vis seară. cumva, parcă cam vis-a-vis, era aproape ăla, da. N-am apucat nici să ne vedem, nici să ne salutăm, că fiecare a fost la scara lui. Așa. Dar am aflat și noi de pe Facebook că în seara aceea cânta și din un alt club. Până la urmă a fost bine în ambele locații, la ambele concerte, dar ne-a părut rău așa că tot nu se întâmplă nimic în Reșița. Auzi, unde dai cu tunul un an întreg și nu se întâmplă nimic și deodată publicul trebuie să se împartă să se împartă, da. Dar să sperăm că data viitoare vom avea mai mult noroc, atât noi cât și cei de la clubul de vis-a-vis și o să fie cumva altfel gândite concertele. Iar pentru că spuneați că a fost un mini turneu, da, care a fost ordinea? Timișoara, Cluj-Reșița. Iarăși ciudată. Am avut un tour manager. El a avut un GPS interesant. GPS-ul meu așa... Au atacat rușii asta cu zi. Da, au sabotat un pic GPS-ul. Ne-a luat întâi pe la Universitatea de Vest, după aia pe la Universitatea din Cluj și după aia ne-a dus la clasa muncitoare. Explicație. Haide să vă spun și explicația. Explicația este că la Timișoara este o tradiție că se face doar și doar joia. Cei de la Reșița își doreau sâmbăta când nu știau că este și din orașul vis-a-vis și atunci le-am legat așa cumva într-un triunghi ciudat, dar chiar dacă a fost un pic mai lung, a fost frumos. Să lăsăm trecutul și să privim spre viitor, cum că joia asta care vine pe 20 noiembrie suntem în Quantic pentru cei primii 24 de ani pe care îi împlinim la mulți ani și să ne sărbătorim frumos joi la Quantic. Aveți toate detaliile pe Facebook-urile atât ale noastre cât și ale clubului Quantic, bilete pe iabilet.ro, ne vedem acolo să sărbătorim. Sau și mai simplu bilete.quantic.pub și ia uzi, bă, câte platforme s-au făcut. Dacă te duci pe quantic.pub, gata, te duci. Gata, merge Nu, că treaba. e tot prin... Tot prin Iabile, dar merge treaba. E așa, o suveică. Dar să vină să ne sărbătorim frumos, să fie frumos. Să bem o apă plată împreună. Vorbind despre Gala Folbun, de unde sunteți nelipsiți de câți ani? De 4 ani? Da, și ne bucurăm că suntem acolo parte din povestea asta frumoasă. La fix o lună, într-adevăr, după ce ne sărbătorim, pe 20 decembrie suntem prezenți în prima zi a Galei Folk Bun, alături de puști din aceștia rebeli, Baniciu, Vintilă. Tânăra generație. Așa ceva. Da. Bine. Și noi suntem tânăra generație, știți? Dar deja avem fiecare 47 de ani. Până atunci mai avem, dacă sunt toate anunțurile, mai avem un anunț scurt de făcut, că până pe 20 decembrie mai avem și un Moș Nicolae tradițional la Galați și intervinăm anul frumos, ca să le spunem pe toate dintr-o suflare. Moș Nicolae. Pe 6 decembrie. Întrebarea mea, de fapt, așa, acolo voiam să ajung. 20 decembrie la Palatul Național Copiilor, vestita primă seară. De unde veniți voi? Din ce alt colț de țară combinat cu un colț opus ca să veniți la Palatul Național Copiilor? De nicăieri, nu-i așa? Măcar din atunci... București. Nu? Cu metrou. Cu metrou, în sfârșit. Nu mai aveți... Da, că ne-am mai întâlnit. Schimbăm la Unirii 2, știi? Da, ne-am mai întâlnit, noi veneam de peste mări și țări uneori, acum venim frumos de acasă. E un sfârșit de an mai liniștit, dar tare mare bucurie ne faci că ne inviți din nou la gala asta minunată și se încheie anul frumos, cu prieteni foarte dragi, atât cu colindele de pe 21, cu Berții, cu Alina, cu toată lumea cea bună, cât și cu
Bagabonții ăștia mici, cum spuneam, Vintilă și Baniciu. Cum le spui tu în glumă celor de la Dorohoi, da. De la Dorohoi, fraților voștri de la Dorohoi. Vagabonții din Dorohoi. Așa, da. Este prima dată care, când... iată, din păcate, da. nu pot fi... Este prima dată când nu vor fi la Gala Folk Bun, pentru că au deja concerte și n-am reușit să armonizăm treaba asta. Pe toate, da. Bine, dacă ar fi să vă întâlnească lumea pe stradă, ce le-ați spune voi? Știi că este confuzia între Ducu Berții și Berti Barbera și Maienco, Mircea Vintilă cu Mircea Baniciu, mereu sunt confundați. Cu cine te-ar putea confunda pe tine, Adrian Tănase, cei care te opresc? Da, când eram mai tânăr îmi ziceau că semăn fie cu Laurențiu Cazan, fie cu Radu de la Boschito. Da, în acea vreme, da, corect. În cazul ăsta, da. Da, și dumneavoastră, domnul Covei? Eu nu mai știu cu cine am fost confundat. Cu ăștia de la Paraziții. Chelul de la Paraziții, da. Zici că ești domnul Bine. Cristian Tabăr, așa un pic. Un pic așa. De ce întreb asta? Pentru că dacă cumva n-au nicio idee atunci când îi întrebați cu cine așa... Dar ne recunosc, așa, după elicopter, știi, când aterizează elicopterul, știu că suntem noi. Puteți să le spuneți simplu. Spune-mi pe nume. Da, nu? Adică... Așa. Nu? Aici voia să ajung. Galbenă gutuie, ați recunoscut-o pe Narcisa Suciu. Este un cântec celebru, un hit al folcului anilor 80, compus de Nica Zaharia, care se află... Ziceți voi în ce țară se află Nica Zaharia acum? Care avea 17 ani ceva, 18 ani când a făcut cântecul ăsta. Ea era mezina, ea și cu Maio Ghiozzo și un pic de Dinu, așa, Dinu era un pic mai mare. Sau pe acolo. Așa. Zicem noi? Ziceți voi unde e plecată fata asta, care a compus cântecul ăsta? Păi, zici tu un continent, ca să vedem dacă nimerim. Da. Oceania. Australia, direct? Ești aproape, e Noua călduț. Zeelandă. Hawaii. Este și mai călduț. Ați auzit voi de Tasmania, voi oameni buni? Da, de la diavolul Tasmania. Exact, acolo. Ei, uite că nu din Tasmania, ci de mai încoace, de la Cluj și nu chiar de la Târgu Lăpuș, care era un pic mai departe, este cu noi în direct domnul Adi Vascu de la TVA. Salutare, Adi, bună seara, bine ai venit la Rock FM. Salutare. Seara bună tuturor. Salut, Cristi, ție și domnilor tineri, țapinari, cei mai tineri dintre noi. Cei mai tineri dintre noi, așa e, da. Uite, aici ai nimerit-o. Mulțumim. Păi n-am nimerit-o, că am calculat-o bine. Da, trebuie să-l ajut între timp pe Adrian Tănase, care are o cască defectă, șchioapă. Și da, chiar ai putea să mergi. Am gândit că deși este cel mai tânăr, aude cel mai rău. Că nu m-aș mira că la roșu. generații tinere vin. Trebuie să apeși pe roșu, dragă Adrian, uite-te la mine. Așa, ok. Bun, uite, ca să-i dau lui timp să își ia casca potrivită, oare tu știai de Nica Zaharia că e în Tasmania, Adi Vascu? Eu știam că a făcut școala în Australia, așa, că este undeva acolo, dar n-am știut destinația sau locul în care acum se află. A făcut școala în Australia, oare, sau chiar acolo în... Ceva școală... Da, bine, școala, conservatorul, cum se zicea la noi, da, Universitatea de muzică de acolo. Și a luat licența cu vreo câțiva ani și uite, Narcisa, ce minunăție a scos și ea din galbenă gutuie, aia cu care au crescut generații întregi în lunile... Și Narcisa unde a stat o perioadă în Finlanda. Aici aproape. Aici aproape, în partea elaltă. Da. Tasmania sud departe, Finlanda nord deci departe. Nu s-au văzut. Nu s-au văzut. Da. Hai că au avut totuși ceva în comun. Gutuia galbenă. Gutuia galbenă, corect. Dragă Adi Vascu, am intrat în linie dreaptă cu toții, mai ales voi, adică și aici mă refer la trupa cu valoare adăugată, care organizează de câți ani? De 5 ani? Da, suntem în al 5-lea an. Așa. De Teatrul Național din București, sala Ion Caramitru, cu al nostru spectacol Mirosul Crăciunului. Ați făcut furor cu numele ăsta, s-a amuzat și Cristi mai devreme când a prezentat și ne invită Cristache la Folk Bun, la cele două mari producții, așa, Gala Folk Bun 10 ani și
Mirosul Crăciunului. De la el Ai văzut? este patentată deja. Cred că ar fi interesant de văzut ce simte fiecare prin mirosul Crăciunului. Exact. Ce simte fiecare când aude acest lucru? Oare ce are, ce îi se induce? Nu știu, cozonaci, miros de iarnă, carne de porc afumată, prăjită. Hai că te-ai apropiat de la galbenă depinde gutuie. de fiecare. Da, chiar și de uite, galbenă gutuie, da. Gutuia din geam sau portocale pentru unii, știi că erau foarte dorite și le primeam de Crăciun pe vremea când noi copii mici eram. Portocale, dar nu oricum în vin fiert. Asta sunteți voi acum, bă, boierii. La noi când vedeai o portocală, erai... Exact. Adi, așadar, Da, dragul. formula voastră a fost încă de la început eu i-aș zice o inovație și asta v-a venit cumva natural, pentru că ați făcut această trimitere către zona aia minunată din Maramureș, ați adus un nume mare, în primul an sau în al doilea a fost Grigore Leșe? Am adus nume mari de fiecare dată, pentru că noi avem acest concept de spectacol roller coaster, în care să trecem de la niște emoții la alte emoții, astfel încât să nu plictisească. Și de aceea, în jurul nostru, care eram, să zicem, gazdele, am invitat până acum oameni de genul Horațiu Mălăele, Emi Drăgoi, Ducu Berții, Mircea Vintilă, Claudiu Blonț, Fără zahăr. Fără zahăr. Sigur, Grigore Leș a fost 2 ani la rând, împreună am fost cu acest spectacol și la Chișinău, acum 2 ani. Și sigur că în fiecare an avem niște invitați deja care sunt permanenți, este corul din Târgu Lăpuș, care vine de acolo cu izul maramureșan. S-au alăturat un grup de fete frumoase de acolo care cântă tradițional lăpușencele și începând de anul trecut mai avem un titular în echipă, de fapt 2. Primul titular este Orchestra Simfonică București, Da. care a umplut scena și la propriu și la figurat. Nu ne imaginăm spectacolele de aici fără ei. Iar al doilea titular este... Lasă-mă să-l ghicesc eu pe al doilea. Te rog frumos. Moș Crăciun cu plete dalbe, nu? El e. Exact. Și al doilea titular este Moș Crăciun. A fost anul trecut alături de noi, va fi și anul ăsta. Se va vedea anul ăsta că a fost criză în România. Uitați-vă bine la Moș Crăciun și o să vedeți că a intrat puțin la apă. A intrat la apă, da? Puțin așa. Să-i spunem totuși numele lui Moș Crăciun. Aduce pachete, dar de austeritate. Cred că sunt largi hainele de anul trecut lui Ișvan David. Ișvan David, el este moșul nostru Crăciun. E veritabil, adică nu e... Eu îi văd o carieră în povestea asta. Putem, Cristi, să devenim impresarii lui la un moment dat, dacă e cazul. Dacă mai are cineva nevoie de un Moș Crăciun veritabil... Îți dai seama câți bani am scoate? Băi, nu știu câți bani am scoate, dar cred că cred că am bucura mulți oameni dacă l-ar vedea. Sigur că da. Da, eu am forțat un pic în limbajul impresarilor, știi? Ai făcut-o bine. Sigur. Noutățile din acest an sunt deja, și îți mulțumesc foarte tare, pentru că sunt artiștii pe care am ascultat deja până acum, Dinu Olărașu și Narcisa Suciu. Deci pe lângă... Și neapărat să amintesc că vreau, pentru că ținem foarte tare, suntem bucuroși că întinerim scena, alături de noi vor fi corul Allegretto și, bineînțeles, domnișoarele care anul trecut au fost foarte, foarte bine primite, vor fi alături de noi Jacqueline Crăciun, Diana Porca și li se alătură în acest an și Silvia Ceche. Așa că o altă artistă tânără și talentată. Așa că avem niște ingrediente pe masă bune și trebuie să mă anunț o premieră. Din acesta avem și dirijor, avem și anfitrion. Până acum n-am avut, ne-am cam prezentat așa. Ia. Cine e dirijorul? Cine e dirijorul? Domnul Hrubaru oare știe cine va fi dirijorul? Da. Păi nu. Cristi Dumitrașcu va fi anfitrion în această seară și, doamnelor și domnilor, vă rog să veniți
și să-l vedeți, pentru că nu va mai fi în vestă și în blugi, îl veți vedea în costum și cămașă. Așa ceva Vine e de la o o nuntă, imagine exact. extrem de rară, extrem de rară. Ai auzit ce a spus domnul Covei aici? Adică că vine de la o nuntă, Nu, înseamnă? Nu cred, ce nuntă marțea, mă, și în post. Și în post, Nici o corect. nuntă, Păi aia e. nici o nuntă. Nu, domnul dirijor s-a adaptat la cerințele și locul în care se află. Sigur Nu că cred da. că frac, dar Va nu fi. e nevoie. Nu e nevoie. De frac. Va fi o bucurie să fiu acolo chiar și așa în costum, vorba lui Covei venit de la o nuntă, ceea ce nu-i cazul, că e post și așa, dar este, repet, o bucurie să fim acolo împreună. Îi invităm pe toți cei care sunt prin zone sau poate că nu sunt, dar vor veni din alte orașe, 16 decembrie, într-o zi de luni, marți, ce bine! Mă și gândeam cum fac emisiunea de acolo. În direct. Deci, tot. Puteai, dar O transmite totuși în direct, da. Ne-am gândit pentru că nu te-am văzut niciodată la emisiune în costum și atunci m-aș fi gândit că nu prea ai cum să o faci. Ai avut grijă. Am avut grijă, mare grijă de acest lucru, categoric. Mulțumesc tare mult, vom mai vorbi în săptămâna premergătoare spectacolului de la Teatrul Național din București, 16 decembrie, ora de începere. Cred că e 19:30 sau 20, trebuie să mă uit exact, pentru că ne-am uitat și poate și voi la galele voastre aveți aceeași problemă. Cât de aglomerat o fi la ora aia și când este mai comod pentru cei care așa este. să poată ajunge. Este să un pic nu diferit, alege, Adi. să... Este un pic diferit pentru că 20 și 21 decembrie, spre norocul nostru, este în weekend. În schimb, într-adevăr, marți, e mai liber. marți în 16, este posibil să înceapă undeva la 19:30 este ora pe 30, care am... Da, pentru că nu vrem să și durează în jur de ne dorim să nu depășim 2 ore și un sfert, 2 ore jumătate, din respect față de public și de a nu sta atât, știu eu, în poziție, nemișcați pe scaun și să prindă și niște ore rezonabile de mers pe casă. Deci 19:30 va fi ora, dar ține minte de anii trecuți, e mijloc de decembrie și foarte mare aglomerație. Bine, ascultăm poveste folk, hitul vostru, cel care a devenit, iată, și, cum îi spunem noi în radio și în televiziune, jingle de gală. Așa este. Da? Și chiar a dat Jingle foarte bine gală, la Timișoara, cred că a fost prima dată, nu? La Cluj. La Cluj a fost și la Cluj, da? Da. Bine. L-am asociat galelor. Așa. Mulțumim foarte mult. Mulțumesc tare mult, Adi Vascu, poveste folk cu TVA. Și aici seară bună. Aici am să-i amintesc și pe colegii tăi, Dorin Andone, Teo Boar și Vladic Nejevici, poveste folk, ascultăm și revenim aici cu tinerii de la Țapinarii. Ia spune Țapinarilor, folk, asta e o poveste folk, a voastră este de 24 de ani. Sărbătorim joi la Quantic, joi 20 noiembrie. Stai să ne gândim. Are legătură cu data? Nu, are legătură cu anul. Cumva, da. Pentru că eu știu că era ceva în primăvară. Sunt mai multe momente. În toamnă a fost lansarea primului album. Cumva octombrie. Primul concert a fost vara. Primul concert a fost vara, iar prima difuzare a fost atunci când a picat Paștele în 2001. Nu știu dacă martie, aprilie, ceva. Aprilie ceva, Gata. Prima difuzare, noaptea de învier. L-am prins pe Tănase, Covei, fermoară un pic. La guriță. Da. L-am prins pe Tănase. Ia spuneți, domnul Tănase, 2001, când v-ați întâlnit voi și ați făcut Țapinarii? Zi, domnule, că uite, pe Covei l-am ascultat de 2000 de ori aici. Așa, cum de va veni vouă? Noi eram prieteni de mulți ani și... Erați prieteni de câți ani? Cu câțiva ani înainte, de prin 98, cred. Da. Că școlile nu erau, adică nu erați în aceeași... Am făcut același liceu, dar nu ne-am întâlnit în liceu. Nu ne-am cunoscut. Dar nu facultatea după aia, n-ați avut treabă cu așa? El regia, eu jurnalismul. Așa. Și ne-am întâlnit printr-o prietenă comună, ne cunoscusem deci prin 98, cred, așa. S-a lipit de mine că făceam niște emisiuni la TV Stigma. Eu am avut și o piesă de teatru, a venit la piesa mea de teatru, ne susțineam. S-a rugat de mine! Da, sigur. Lasă-le să vorbească. N-avea material să dea examen și așa. Și eram prieten și chestia, clipul cu Piticu, de mult voia să facă ceva cu el și
să-l dea, spre exemplu, și altor trupe. Și într-o dimineață, prânz, ce era, nu știu, că eram pe la calculator, mi-a zis, hai mă, să facem ceva cu aia, uite, am scris niște versuri, hai să facem niște muzică și a ieșit. Inițial nu voiam să fie decât așa cât un clip din când în când, dar eu aveam multe piese compuse și am zis, băi, eu nu, ori facem ceva, ori nu facem. Băi, foarte interesant. Stop, vă rog. Hai să facem ancheta aia jurnalistică, tu te-ai făcut jurnalism. Așadar, clipul cu piticul exista. Da. Era, da, fără exista sonor. Un fără filmuleț. sonor, da. Un filmuleț. Un filmuleț făcut în 16 mm alb-negru, Așa proiect era. de școală. Proiect de școală al tău. La regie, da, proiect de școală. Vino mai la microfon, așa. Temă, proiect, portretul contemporanului meu. La aceste teme, de obicei, oamenii merg pe siguranță, se duc sculptori, pictori, sunt și filmice aceste imagini, cum dă sculptorul cu dalta, cum pictează cu penelul pictorul, e foarte filmic. A venit Covei. Lui a fost mai ușor. Că... A venit Covei cu piticul care face striptease. Da, îți dai seama ce, adică... Îți dai seama, da. Și cu profesori... Și te-a pus să faci altceva după aia, că nu ți l-a acceptat parcă la examen, nu? Da. Ba, nu, cred că a fost alta. Nu? Pe ăsta mi l-a acceptat. Nu, chiar a fost apreciat ăsta. Nu mai țin minte unde am dat două variante. Și mie mi-a plăcut cum arăta acest filmuleț și căutam, având în vedere că era peliculă 16 mm fără sonor, căutam să-i pun o coloană sonoră și tot gândeam dacă se potrivește cu muzicile altor formații sau așa și după aceea pe sistemul, ce-și face omul cu mâna lui e bun făcut și practic e o muzică creată special pentru acest clip, am creionat Sunt fericit și apoi l-am sunat pe domnul Tănase pe fix cu această propunere, pe fix. 648 sau cât era atunci? Era cu 6, fără 02. Nu era 021, era corect. Cu 648. 648. Uite, încerc să mi-aduc aminte. Da. Nu, 674. 674, nu? Ceva de gen. 6-7. Noi vorbeam, tu știi că domnul Covei vorbește foarte mult la telefon și una dintre poveștile cele mai frumoase de viață, zic, eu am apucat să vorbesc cu Covei la telefon atâtea ore cât vorbește la telefon pe fix, tată. Adică e altceva. Cu mobilul mai pui deoparte, mai pui pe speaker. Acolo, dar îți dai seama, pe scaun. Alte facturi. Sigur. Da, venea Rom Telecomul. Bun, spuneți-mi, hai că o să dezvoltăm, nu încheiem aici, mi se pare foarte interesant că de regulă vine Covei la emisiune și știi cum e, el și cu Bănică Junior, știi? Îi întrebi ce face Tănase. Avem concert la Quantic, știi? El tot... Astea-s mișto. Poveștile astea pe care nu le știu foarte mulți. Uite, avem și mesaje, ne salută o fană a emisiunii și o fană a voastră, Eliza. Era și cazul ca Țapinarii să se prezinte în formulă completă. Completă. Așa, unul non-sinfonic, unul de-a dreptul megastar. Bun venit! Era pe la 19.05 mesajul. Nu l-am văzut. Pe fază, Eliza. Pe fază, ca de obicei. Și mai sunt și altele, vă mai spun. Da, vă mai salută și colegii noștri, Tatiana și Marius Ojoc. Bună seara, Folbun, Cristi, Cosmin, Adrian. Ne-am văzut în multe festuri vara asta și sper să ne revedem și vara viitoare sau și mai repede de vară, dacă se poate. În 30 de secunde, istoria piesei între da și nu. Domnul Tănase. Da, chiar în 30. În 30 de secunde. Da, m-a inspirat din viață un moment al divorțului. Aha. Și restul e de la sine. Restul e tăcere. Restul a venit de la sine. De obicei când vin toate odată și... Da? Bine, uite, între da și nu este o premieră, dar e un cântec mai rar difuzat, așa că îl ascultăm și revenim. Mai avea muzică de divorț. Da. De care și Dacă tu vei pleca, Ducu Berții, o șansă, i-aș spune, nu rarisimă, dar rară, de a-l vedea pe Ducu Berții într-un concert de colinde în sală. Este în 20 decembrie, în 21 decembrie la Palatul Național al Copiilor, într-o seară cu Mircea Bodolan, cu Alina Manole și cu alți artiști mari, uitați-vă pe afiș. Suntem aici în studio cu domnii de la Țapinarii, care joi au aniversare de 24 de ani în Quantic. Și ascultându-l acum pe Ducu Berții, pentru că întrerupsesem discuția asta
la sentiment cu domnul Megastar Tănase despre începuturile voastre. Voi sunteți una dintre trupele de alternativ, numele din alternativ, care nu au avut neapărat un reper între artiștii consacrați din folk. Voi ați cântat altceva de la început? Sau? Nu, n-am avut treabă cu folk. Asta... Eu cel puțin nu, eu am fost... Care sunt reperele tale? Metale, grele? Nu neapărat, hard rock, metal... Ce spui de Megadeth? Nu sunt un fan Megadeth, Păi cum? eu sunt cu Metallica. Sunt acum top. Știu, de aia sunt cu Metallica și mi se pare că e băiatul ăla super răcios care e supărat că a fost dat afară din trupă. Așa, așa. Nu știu, n-ai văzut că a făcut cover după Metallica, știi? Adică e... Ceva. Ia uzi, domnul Covei, tu ești cu Sanremo, tu ești pe altă parte. Nici eu n-aș fi neapărat cu Sanremo. Sunt cu cei care au fost rebeli și au participat la Sanremo doar așa pentru a zice, uite, sunt ăsta, și după aceea veniți la mine pe stadioane. Adică zona aceea, Vasco Rossi. Vasco Rossi, sunteți de-a dreptul exclusivist de Vasco Rossi. Nu au prea auzit românașii noștri. N-au auzit. Adevărat că și Quantico e ca un stadion, dar mai mic așa. E ca cum e dealul Polonic Munte, așa e, știi? Dar dacă tot Quantico, un stadion. Stat prin Italia și am admirat cultura și muzica și filmul italian, am fost să-l văd pe Vasco de 2 ori până acum și sper să mai merg. Are acea strategie celebră, nu cântă un an întreg și face câte stadioane? Câte vrea el. Se oprește pe la 8, așa, pe la 10 atunci când jandarmeria de acolo îi spune, vă rog, nu mai facem față, haideți să ne oprim la maxim 8 anul acesta. Da, A bătut și recordul unui... adică oricum când vin cei din afară fac 2 stadioane, nu știu dacă mai poate fi bătut, a făcut vreo 7-8 Păi da, dar și el cred că dacă pleacă în străinătate n-are același succes ca în Italia. Corect și asta, nici nu prea cântă prin străinătate, dar totuși este singurul star care a umplut de 7-8 ori consecutiv San Siro și până acum nimeni nu l-a bătut. Și Italia, echipa națională a umplut San Siro aseară. Și i-au umplut norvegienii poarta de goluri. Da, corect și asta. Da, cine știe, poate cădem pe acolo. Bun, să ieșim din fotbal, că atât ne trebuie. Am pregătit o piesă cu buna voastră colegă de scenă, se numește Alina Manole. Și Alina Manole va fi în seara a doua, în seara aceea cu Ducu Berții, cu Mircea Bodolan, cred că cu corul Carmina, ne uităm pe afiș. Am ales o piesă foarte încifrată așa și foarte puternică. Azi aleg, după care trecem în partea a doua a emisiunii, în ora a doua, în care vă voi da acea probă, ruleta rusească, să vedem ce am ales, domne, la Folk Bun de demult, la Folk Bun de azi, la Folk Bun la debut, chiar avem o piesă la debut. La probele astea. Alina Manole, azi aleg Folk Bun Rock FM. Am intrat în ora a doua aici la Folk Bun, 17 noiembrie, Folk Bun de demult, așa cum începe fiecare oră 20 de luni de aici de la Rock FM, în studio Cosmin Covei și Adrian Tănase, sau invers, Adrian Tănase, Megastaru, și Covei, cum ai zis? Doar maestre. Doar maestre, da. Maestrilor, ce credeți voi că am ales la Folk? Acum, nu trebuie să vă explic, că știți cam care e formatul, ce se întâmplă în rubrica asta, în cealaltă de azi și în cealaltă de mâine. Da. Debut, cum ar zice băieții. Deci acum e Folk Bun de demult. De demult. Ia spune, domnul Tănase, că tot nu v-ați ghidat așa, nu v-ați raportat la... Indicii, ceva? Ce vă place așa de noi vechi? Aia vechi. Valistarian. Aproape că a câștigat din prima, nu? Nu, aproape că puteam să pun pariu, că asta vă spune și eu mă bucur. Dar nu e Valistarian. Ne dați un indiciu dacă... Un indiciu ar fi... Domn, doamnă... Este un domn, hai să zicem. Da. Okay. Este un domn și acum aș putea să vă dau un indiciu îndepărtat. Ai putea. Este legat cumva de... știu că o să se supere că îi zic doamna Alina Manole. Îi zic fata cu chitara
Alina Manole, care va cânta în 21 decembrie la Palatul Național al Copiilor. Păi și e de demult, dacă e legat de Alina Păi e Manole, legat de tânără, Alina, ca noi. păi asta spun, că e un indiciu îndepărtat. E legat cumva de... Stai așa că știu. Stai așa că știe. Știu de ce e legat. De ce e legat? Pentru că a primit premiul la Om Bun, deci... N-ai treabă, mă, n-ai. Ești departe, rece. Departe, departe? Rece. Am spus că e legat de Alina prin realitatea că ea cântă în 21 la Palatul Național al Copiilor. Și în seara cântă în seara cu ea. Ai văzut? Și a zis mai devreme cine cântă, da. Mură în gură. Gata, știu. Ia spuneți. Mircea Bodolan. Ai văzut. Gata. Ce greu era. Gata. Mircea Bodolan, acum vă dau una și mai grea. La Ipotești. La Ipotești, ne-a făcut o plăcere deosebită să-l reascultăm după ani și ani de zile de când ne mai văzusem noi la Arad la un festival. Așa, uite, ne salută Claudia Arad. E cu ochii pe bârfele, nu știu cum a zis aici, că să aud eu tot ce bârfiți voi acolo. Așa. Suntem cu Andrei în prima seară, pe 20 Este mama lui decembrie. Andrei Arad, care cântă în prima seară, da. Suntem cu Andrei Arad acolo, pe baricade. Așa, uite, Mihaela Andrei zice că Alifantis nu e Alifantis. Alifantis este în decembrie în altă parte, la Teatrul Național, nu? Este Moș Nicolae. Moș Nicolae, bun. Am stabilit deja că este Mircea Bodolan și acum o să vă dau una și mai grea. Piesa cea mai cunoscută și cea mai iubită a lui Mircea Bodolan. Gata, știu. Și o știe pe toată, doamnă, că am ascultat-o live. Ia să auzim. Rănitul dintre linii. Uite-l, mă, că știu știe, tot, mă. sunt tobă de efort. Cum zic ei că n-au stat cu urechile pe folchiștii din generația generică. Iată că știe. Rănitul dintre linii, Mircea Bodolan, îl veți putea asculta și vedea în 21 decembrie la Gala Folk Bun 10 ani de la Palatul Național al Copiilor. Uite că am schimbat pentru voi, pentru că sunteți o trupă atipică, am schimbat și ordinea asta. Trebuia să vină Folk Bun de azi, dar uite că avem la debut, nu se întâmplă în fiecare zi și asta se întâmplă doar când avem artiști debutanți și vom afla în curând de la Florin Sesărman care sunt numele câștigătoare de la Bistrița și poate ne vin și nouă niște nume noi și niște piese noi, dar se mai întâmplă atunci când intră în playlist o piesă nouă, deci e la debut piesa, nu... Și am ales ceva aici, pentru că, uite, mai era puțin și nu o mai puteam lega de anotimp, că se numește Toamna. Cine credeți voi că a făcut o piesă nouă care se numește... Marius Matache. Mi-a plăcut reacția. Vino mai la microfon. Megastare. Eu scorigen la... Auzi, știi cum a făcut? Și că iar începe asta. Cam așa. Cine credeți voi că trupă de alternativ fiind a inventat, a compus un cântec care se numește Toamna și va fi în premieră la Rock FM acum. Alternativ. Alternativ, domne, tânără, cred că mai tânără decât voi. Tânără galbenă gutuie. Ia ca nu știu dacă chiar. Alternativ, tânăr. Am să vă dau un alt indiciu. Așa. În această trupă cântă niște băieți cu care voi ați colaborat chiar și pe niște piese în studio. Vedeți? Fără zahăr doar nu scotea cu toamna. Îi scot doar cu iarna. Da, a mai fost Ovidiu Mihailescu, Florin Chilian. Folk frate. Ai văzut cum știe, mă, n-ai cum să-i faci. Unde am colaborat? Trupă tânără. Uite că nici nu știe cine i-a cântat Coloșa la banii. Da. Păi da. Păi acolo e, nu când fac ei acolo împreună. Așa. Orchestrațiile. N-a fost chiar o colaborare cu trupa, adică... Nu cu trupa, păi asta spun, niște domni din trupă, nu cu trupa, niște domni care... Așa, că mai are Teddy un proiect este și de-aia e... Sau la nu, domne, nu, mă refer la pianul vostru l-a preparat din banii. Exact. Taxi. Trupă tânără. Trupă tânără, bun. Taxi. Ei, uite, am ajuns la numele trupei. Folk Frate este trupa care are o piesă la debut în seara asta. Ea se numește Toamna, precum am spus.
și îi dăm acuș... Era simplu cumva, da. Da, era simplu. Îi dăm acuș o primă audiție, după care venim cu un folk bun de azi din nou surprinzător. Da, i-am ascultat pe băieții de la domnii de la Folk Frate cu o piesă în premieră, la debut așadar, la aici la Folk Bun, la Rock FM, toamna. Mergem mai departe, este rumoare aici în studio între membrii trupei Țapinarii. Nu a fost de ajuns că domnul Megastar Tănase ce mai vrea asta să ne întrebe, a început și Covei acum. Pentru că... Este Mama Omida, ce Mama Omida, da, auzi, ce emisiune asta? Mama Omida, ce e? Trebuie să ghicim noi. Serios, om serios, domne, sigur. Domne, serios. Există un... Da. Există un motiv pentru care am făcut asta, pentru că domnul care e acum la telefon este nominalizat la premiul Folk Bun de azi și care este chiar o piesă de-a domniei sale. Dar am să vă rog să ghiciți voi și o să aflați și de ce l-am sunat acum, pentru că a fost așa o chestiune destul de spontană, așa, da. Folk Bun de azi, repede. Știți ce să alege la Folk Bun de azi? Să vă dau un indiciu totuși? Da. Așa. Să zicem un premiu n-a fost chiar la debut, dar atunci să zic eu că a început consacrarea pe scenă 1995 Folk Bun. Ăsta om bun. 1995. Nu poate fi ăsta un indiciu pentru voi, că voi sunteți mici. Un alt indiciu... Cum adică? Suntem așa de mici. Păi da, n-ați fost voi la om bun în 95 să vedeți cine a cântat acolo. Eu 95 de-abia mă apucam de chitară. Păi asta spun. Așa. N-ați fost acolo să deci unul vedeți... mai din coace, ia spune. Unul mai din coace, ce să mai... Hai să vă dau un alt indiciu. Așa. Să zic el, bună seara. Haide, spuneți bună seara, domnul. Alo, bună seara. Nu sunt Mama Omida, dar sunt în localitatea de unde era Mama Omida. Mihailescu! Îi salut cu drag pe băieții de la Țapinarii, Salut, cu care Ovidiu. avem stagii vechi împreună. Așa. Am și scos niște piese cândva de mult A apărut și în pe colaborare. vinilul nostru, am avut Da, multe, pe multe albumul chestii vostru. faine. Da. Mai pe la început. Da, domnul Mihailescu. Bună seara, domne. Bună seara, bine v-am găsit. O surpriză foarte plăcută. Chiar și pentru mine. Știi că am pus mâna pe telefon și mă tot sună domnul Mihailescu de vreo câteva, nu știu, săptămâni. Bă, zice, așa, da, și zice... odată la câteva zile. Da. Și zice, bă, tu ai telefonul închis mereu. Unde, mă, că nu l-am niciodată? În fine, eram pe drum, probabil că veneam de Poate la că s-a Brașov. schimbat și nu știu eu. Nu s-a schimbat, uite. Nu. Sau nu știu, pe ce mai fi sunat tu, da, pe fix. Da, o să mă WhatsApp, uit, așa. o să spun. Acum, vă întreb atât. Când cântați dumneavoastră la Palatul Național al Copiilor în Gala? Cu noi, normal. În 20, dacă știu bine. Noi pe 20 20 m-am uitat decembrie. eu și m-am și bucurat că n-am mai avut... Nu ne mai am mai întâlnit. fost sub umbrela aceluiași festival, dar nu în aceea zi. Și de data aceasta, iată că ne vedem și cu Ovidiu, și cu Cosmin Vaman, și cu Daniel Iancu, și cu Andrei Arad, și cu domnii Vintilă și Baniciu, spuneam eu, tinerii debutanți. Deci ne vedem toată gașca E acolo. super tare, da. Da. Dragă Ovidiu, Gașca de necolindători. gașca de necolindători, da. Non-simfonici. Ce mai faci? Unde mai cânti? Ce mai compui? Păi, Nu ne-am fac văzut de o grămadă de bine. vreme. Fac bine. Dacă știam că vorbim, îți trimiteam o piesă nouă. Așa, dar asta e altă poveste. Lasă că-mi La trimis tu. debut, la debut. Exact. Mai am pe 20 noiembrie la Muzeul Literaturii cu Alex Turcu, așa o poveste cu poezie și muzică, cum îmi place din când în când. Da, Mai întotdeauna, așa potolit. întotdeauna în Și fără aceea zi cu așa, prietenii, cum iar am în zis. afară de asta mai avem pe 30 cu grupul Vouă la Teatru Tănase. Ia uzi, băi, la Tănase, băi. Da. Și cu asta ce am făcut? Păi ce să facem? Cu grupul Vouă avem, cred că este al 4-lea sau al 5-lea spectacol la Teatrul Tănase, deci ne-am asigurat acolo o seară la 3-4 luni și e foarte plăcut. Stagiune. Să știi că ai pășești pe o scenă unde sunt nume mari au fost din comedia românească. Și în afară de asta mai am pe 12 decembrie un concert de colinde, că tot zicea cineva de necolindători. De necolindători, da. De fapt de colinde și cântece de iarnă și cântece de suflet la Biserica Anglicană. Unde sper să iasă ceva mai special cu lumânăruțe, cu nu știu ce, cu atmosferă, cu
așa mai de suflet. Lumânăruțe parfumate sau de alea de biserică? Nu parfumate. Luminate. Da. Dragă Ovidiu, uite, le-am făcut o surpriză băieților de la Țapinarii. Și mie. Așa, și am ales de la tine, nu-i mai supun la cazne, că iar se supără Ba da, megastarul. zim. Cipilica. Uite, vezi, ai pornit pe un drum greșit. Fiule. Așa, uite, un indiciu aș putea să-i dau chiar autorului. Este vorba despre retrovizoare, domnul Mihailescu. Nici el nu știe. Da, este o piesă care se numește Privește înapoi. Ce cu este mânie. Retrovizoare? Oglinda, da. Ai văzut? Eu mai așteptam la o stea. Da, că tu îi spui în mai multe feluri, steaua, nu așa? da. Exact. Da. Bine, ascultăm Oglinda și ne vedem Mulțumesc, vă îmbrățișez la pe Palatul toți cu Național cel mai Copiilor. mare. Mulțumesc, Abia Ovidiu. Ne vedem pe Vă îmbrățișez 20. cu drag pe toți. Da, abia așteptam. Vasile Șeicaru, actorul, evident că pentru cunoscători nu mai are nevoie de nicio prezentare. Vasile Șeicaru și nici cântecul ăsta, poate cel mai cunoscut cântec al lui Vasile Șeicaru, în afară de Antiprimăvară. Suntem aici în direct cu băieții de la Țapinarii și la telefon este Florin Săsărman de la Bistrița, acolo unde s-a încheiat în weekend festivalul Bistrița Folk. Salutare, Florin, bună seara, bun venit! Te salut, Cristi, îi salut și pe oaspeții tăi. Salut. Mă bucur că ne auzim, mă bucur că s-a încheiat cu bine, cu foarte bine, să spun așa, și această ediție a 23-a Festivalului Bistrița Folk și cred că despre ea vom vorbi, nu? Da, păi să știi că ecourile au fost foarte, foarte mari. A fost o ediție superbă. Ați avut și un concurs puternic despre care aș vrea să vorbim către finalul intervenției tale, dar este minunat că acolo la Palatul Culturii din Bistrița se întâmplă acest festival. De cât timp? În fine, n-a fost el la Palat chiar din prima. Nu, la Palat? Nu era Palatul atunci, nu era Palatul, când a început festivalul. Da, Palatul este de vreo, 7-8 ani. Clădirea este însă, edificiul, că așa ar trebui spus, este de la 1880 și ceva. Însă atunci era Centrul Cultural Municipal. În 2002 a pornit festivalul cu acest nume, Bistrița Folk. Însă, în prealabil, să știi că am făcut 2 gale folk de câte o seară ca să-i conving pe cei de la primărie și pe bistrițeni că folcul trăiește. Deci în 2000-2001, că eram atunci înnebunit de întrebarea: da, se mai cântă folk? Da. Ascultă cineva folk? Când au apărut prietenii de la Țapinari în 2001, atunci, da. Băi, probabil și cu ei s-a revigorat. S-a revigorat scena. În vremuri, într-adevăr, complicate. Au fost 10 ani complicați după 90. Pentru că cu tot mainstream-ul care era atunci și ai făcut parte cu bucurie, spun, din echipa de aur a Cenaclului și erai unul dintre artiștii foarte, foarte iubiți și cunoscuți de la radio, că așa era un singur radio atunci și joi erau toți cu urechile pe Radio România, cum era. Și după care a urmat un declin care, iată, a fost învins de realitate și acum festivalurile folk sunt cele mai căutate, cele mai numeroase. Eu cred că spectacolele de muzică folk, spectacolele cu folkiști, fac să-l pline peste tot și pentru că în urmă cu o săptămână înainte de serile noastre, de exemplu la Bistrița, tot la Palatul Culturii, a avut concert Nico Alifantis cu Zan. Da. Și ai zice, da, la Bistrița Folk biletele se vând 2-3 zile că lumea e obișnuită cu festivalul. N-ar fi așa de obișnuită la Bistrița cu spectacole de autor, cum a fost acesta lui Nico Alifantis, în care el, de exemplu, a avut bilete
ceva mai pipărate, să spun așa, ca preț, decât au fost la festival la noi. Și ale noastre sunt cele mai scumpe bilete pe care le vând pentru spectacolele lor cei de la Centrul Cultural Municipal. E bine, și la Nicolae Fantis sala a fost plină. Și după o săptămână au venit și la Bistrița Folk și biletele noastre au fost sold out după 3 zile și jumătate. Ce interesant. Deci folcul trăiește un moment absolut senzațional. În sală, eu spun că cel puțin 25% erau tineri sub 22-25 de ani. Că sunt foarte atent la acest aspect. În recitalul nostru, de exemplu, în spectacol am avut 2 tinere, Diana Porca și Teodora Beleaua. Diana Porca este din Bistrița. Da, știu. Ea a câștigat în urmă cu 3 ani festivalul și Teodora este din Brașov. Au făcut un show excelent, excepțional. Și publicul le-a aplaudat frenetic. Deci, cumva, folcul se și înnoiește și pe scenă și cred că și în sală. Să le spunem celor care ne ascultă acum la Rock FM care au fost artiștii și am să intru eu imediat pe afiș ca să te scap pe tine de treaba asta, pentru că aș vrea... am și eu în minte. Nu mi-e greu. Ia să vedem. A fost așa, dar în ziua de vineri, Mircea Baniciu, Adi Beznă, Claudia Șerdan, Gimiel Lacu, Dinu Olărașu, Vali Șerban. Ce dor îmi e de un concert cu Vali Șerban. Și ziua de mâine. Da. Și Rareș pe una. Iar sâmbătă a fost Vasile Șeicaru, pe care l-am ascultat mai devreme, cu Nicolae Matei, Mircea Rusu Band, Daniel Iancu, Diana Porca și Teodora, ce spuneai mai devreme, și Paul Gogancea și Marius Catalan. Paul Gogancea este un folchist din Bistrița. Întotdeauna, la fiecare ediție, folchiști din Bistrița sau din proximitate apar pe afiș, pentru că este și festivalul lor. Da. Spunem despre concurs, pentru că am auzit lucruri minunate despre ce s-a întâmplat acolo. Da, concursul a fost pentru a 2-a oară în istoria festivalului programat cu 2 ore mai devreme, la ora 16, nu la ora 18, când au început, când începeau de obicei seriile de folk. Au fost 7 concurenți trecuți de preselecție, toți foarte buni. Am constatat, m-am uitat astăzi peste fișele de jurizare. Responsabilitatea mea la concurs este să atrag tinerii și să stabilesc juriu, să invit oameni în juriu. Și mai departe, chiar nu mă amestec câtuși de puțin. Și ei s-au luptat între ei, așa, paliativ să spun, s-au luptat, dar totuși și-au disputat preferințele și premiul întâi a fost câștigat de o tânără, Elena Secrieru, din Bârlad. Este vorba de elevi. Noi am pus limită de vârstă 25 de ani la festival, în urmă cu vreo 4-5 ani am stabilit asta, că până atunci a fost 30. Vrem să fim un festival pentru tinerii aflați în prima fază a carierei lor. Premiul 2 a fost câștigat de Carina Muntean și Darius Mihailă din Bistrița, iar premiul 3 de David Violeț din Bârlad. Au fost și 4 premii speciale. Un premiu special Victor Socaciu, pentru că Victor, înainte de a pleca la cele veșnice, s-a luptat cu medicii și cu boala să ajungă la Bistrița, pentru că era pe afiș. Da. Pentru că era pe afiș. Și în fiecare zi când se trezea din comă sau așa, ce a avut, spunea la medici, puneți-mă pe picioare că trebuie să ajung la Bistrița. Da. Și premiul special Victor Socaciu i-a revenit solistei Luana Maria Burduhos din Năsăud. Un alt premiu special l-a primit Beatrice Andreea Dumitriu din Bârlad, iar premiul 3 Maria Pop și Florian Rareș din Bistrița. S-a mai acordat un premiu special de popularitate, in memoriam Ovidiu Dovnici, unul dintre
susținătorii festivalului la primele sale ediții, un premiu acordat de Comanderia Templieră din Bistrița. Deci, el a fost acordat solistei Solomeia Nica Șumilova din Drochia, Republica Moldova, care a primit și o chitară Viziuan a producătorului nostru din Reghin, pe care a apreciat-o foarte, foarte. Sunt niște chitări foarte bune, știu. Bun, păi eu zic că e excepțional că se întâmplă asta, că iată putem vorbi despre nume noi aici în emisiunea Folk Bun și de-abia așteptăm, asta o să facem noi după, să vedem cum poate produc niște piese pe care să le difuzăm și să-i facem cunoscuți. Foarte bine, asta este o veste foarte bună. Tinerii trebuie sprijiniți, ei trebuie și ei înșiși să muncească și să pună puțină pasiune, chiar patimă în dorința lor de a se afirma. Asta e sfatul meu. Bine, am un cântec pregătit, nu putea fi altul din punctul meu de vedere decât Floare la rever. Asta știu eu că așa. l-a evocat-o de mai multe ori. Eu, dacă nu mai fi întrebat, aveam să-ți propun și altele. Bine, dar am să te e foarte bine, asta. Mergem în tinerețe. Așa, am să te întreb în edițiile viitoare, promit să difuzăm și alte piese, dar asta mi-aduce mie aminte de vremurile alea în care, precum spuneam și la început, eram cu toții dacă e până la 25 de ani, la anul putem să venim și noi în concurs, că avem doar 24 de ani. Da, corect. Venim în concurs. Împlinesc și ei 25 la anul. Mulțumim tare mult, Florin, și felicitări pentru ce s-a întâmplat la Bistrița anul ăsta. Mulțumesc mult, Cristi, și să dea Dumnezeu să mergem înainte. Toată lumea a fost entuziasmată, inclusiv cei care susțin festivalul, cei din administrația locală, așa că premisele sunt bune. Bine. Mulțumesc tare mult. Ascultăm acum Floare la rever, Florin Săsărman. Seară bună, Florin, să ne auzim cu bine. Da, Folk Bun la Rock FM cu Țapinari în studio, Adrian Tănase și Cosmin Covei. Ne apropiem de final. Îi mulțumim lui Florin Săsărman pentru... Ați văzut, domnul Tănase, cum se cânta în anii 80? Haideți mai la microfon un pic. Ce să zic? Unde e fata aia? Naște-te odată. Voi n-ați făcut un cântec? Nu știu, în anii 80 cânta și Ozzy, deci... Și Ozzy, nu? Da. Deci se poate. Deci ne-a încuiat rockerul. Da. Și Metallica, mai ales. Erau mai la început, așa, da. Erau mai la început, cum sunteți voi acum? În cei Tinere 24 de ani, da, în cei 24 în continuare... Pregătiți de concursuri. Exact. Uite, avem câteva mesaje, nu avem timp să le citim pe toate. Ne scrie Claudiu Petre, cred, da. Salutare, excelentă emisiune, vă ascult totdeauna de la primul până la ultimul minut și pentru voi era un mesaj. Uite, și dumneavoastră, bună seara. Cu dumneavoastră, a început prost. Între da și așa. Ascult cu mare plăcere emisiunea Folk Bun, mi-aș dori și de ce nu de 2 ori pe 3 pe săptămână, nu știu ce. Excelentă piesa Între da și nu, mai ales că a beneficiat de un backing vocals de calitate. Sper să nu greșesc, zice Eliza. Ba nu, Cristian, nu Eliza. Cristian. N-a avut niciun backing. N-a avut niciun backing. Poate că am cântat noi pe la microfoane și n-am știut. Și dumneavoastră aveți un mare merit la promovarea și revigorarea fenomenului folk, la. Un mare merit pentru alinarea bărbaților de peste 40 de ani, l-aveți voi. Da. Wow, sigur, urmează. Nu mai ce nimic, dăm drumul. Cât durează de la 40 până la? Fix 50. Și după aia mai e un hop până la? 69. Ai văzut? Așa e. Și cu Țapinarii pentru ultima oară în seara asta, Cosmin Covei, Adrian Tănase, megastarul și excelența și backing vocals-ul, așa. Eminența. Cenușie. Chiar cenușie, da, dacă ne luăm după barbă. Dar are șapcă nouă, nu știu. Are șapcă nouă, da. Eminența... Căruntă. Cărunție. Există rablaș pentru șepci? Da. Am dat șepcile vechi la programul Rablaș și am luat una nouă. Da. Bravo. Sunteți drăguți. Sunteți umoriști. Lăsați. Ca de obicei. Da. De-abia aștept să vă văz joi la Quantic. Vii?
am să viu. Vorba poeților. Vorba poeților. Vorba folcului de demult. Da. Asta e pohta ce am pohtit. Te așteptăm și Să-i văd pe Țapinar la 24 de ani la Quantic. să fie frumos. Nu știu dacă o să dau curs invitației voastre de a cânta, dar de venit voi veni. Te alinți. Dacă tot vii, nu scapi. Nu scapi. Exact, da. Dar cumperi și bilete. Da, normal. Intri pe ea bilet, cumperi. Sunt mai scumpe ca la Bistrița sau ceva? Păi nu știu cât au fost la Bistrița, dar oricum noi suntem prețioși. 60 în freestyle și Da. 70 în ziua evenimentului. Deci, în loc să mergeți la Bistrița să vedeți 6 artiști pe seară cu 60 de lei, vedeți doar un artist, o formație. Pentru că merităm. Pentru că sunteți capsâni. Pentru că sunt taxele mari. Așa Intră este, și în pachetul de austeritate. Exact, cum ar veni, exact, da. da. Deci e 60 pentru că mare e parte se rămân duce 20. la... Asta este, este o discuție pe care aș vrea să vă invit să o avem așa într-o formulă extinsă. Dacă vorbim serios și uite, Serios. o să vină și Coyotul într-o seară Exact să... asta voiam să vă spun. să explicăm. După gala din decembrie, probabil că undeva la începutul anului viitor, o să ne punem așa ca bătrânii la masa rotundă și o să disecăm firul în patru cum e cu spectacolele, cum e cu Pixul în taxele, mână, exact. cât rămân. Ca să înțeleagă și oamenii. De unde ne-am luat elicopter. Da, exact. Da. Dar n-am mai avut bani de benzină. Kerosen sau pe ce o merge. Nu, aici chiar mă văd nevoit să îmi exprim adeziunea, vorba ăluia care a murit anul ăsta. Așa. Adeziunea, nu. Sunt foarte încântat de mașina cea nouă a trupei, care este de culoarea oului de Paște. Și uite așa, o să mergeți în Fantastic turneul... Red. Fantastic Red. Așa este. O să mergeți în turneul anti-Valentine's Day cu mașina oficială. Fantastic roșie. Red. Exact. Fantastic Red. Mă, e gândită bine. E de Crăciun. Uite, de-aia mi-am luat și hanorac așa. Da, nu se vede, dar se va vedea pentru că, după cum spunea cineva aici, ne ruga să încercăm să intrăm și în video în direct, în online. Deocamdată este doar înregistrată video și într-o bună zi voi posta și variantele astea filmate. Vei tăia doar ce am vorbit în pauze. Exact. Bun. Ce nu se poate da pe post. La final, uite, vă mai dau câteva minute. Așa. Mulțumim. Așa, că nu dau de la... Lasă-l pe Covei că e nevorbit. Că lăsăm și noi. Lăsăm și noi un plic aici. Așa. Dar să-l iei tu, să nu-l ia băieții mâine dimineață. 500 de euro, nu paste, că e seara, e mai greu. Seara, da. Bun. Avem... Da. Avem o istorie cu care aproape că am început emisiunea, istoria Țapinarii cu Sunt fericit, cu Piticu. Povestea da? Sunt fericit, da. Este un cântec care va consacra definitiv și pe care îl vom difuza acum la sfârșit. Este varianta orchestrată, nu? Este varianta orchestrată și ce a fost în capul vostru? Când ați făcut piesa asta? A fost gândită, cum spuneam, drept coloană sonoră pentru un film. Da, mă, bine, asta artistic. am înțeles. Bun, am înțeles, dar când a fost ea făcută, mesajul cu care ați spart piața muzicală. Ce să mai... Poezie, domnule. Poezie. Sunt fericit. Să Așa. spui ceva pe pâine. trist pe un ton vesel sau să spui ceva vesel pe un ton trist. Da, pare un Și s-a ales pattern varianta până la cea din urmă. Este sigur, dacă vrei să faci așa ca la biscuit, zici, e un pattern, domnule, hai să încercăm treaba asta, formula, că e, dar nu e doar atât. Nu e doar un mesaj trist pe un cântec vesel. Este mult mai mult de atât. Să lăsăm criticii literari. Da. Și muzicali. s-au regăsit foarte mulți oameni în ăștia 24 de ani în piesa asta voastră Sunt fericit. Ce credeți că, cam de ce s-au regăsit așa de mulți? Cum spune mereu colegul, a fost și rămâne sinceră. E o piesă sinceră și sinceritatea întotdeauna atinge inimile ascultătorilor. Are dreptate colegul meu. În momentul în care mă citează atât de frumos, are dreptate. Să mă citeze atât de... Înainte de a-i auzi niște clasici în viață. Este foarte drăguț el cum
Adică Lăsați. e ok, da, ce a zis Covei e perfect. 0,3 secunde, 0,405. Da. Vă mulțumesc tare mult, dragi domni. Ne mai vedem aici. Joi, așadar, la ora... Joi la 19 facem adunarea, povestim, socializăm, undeva după 20, chiar către 20-30 începem. O să avem și un invitat surpriză, Cristi Dumitrașcu, nu dăm nume. După aceea, cum spuneam, vă așteptăm la tradiționalul Moș Nicolae la Galați în versus Pub, apoi ne vedem la Marea Gală Folk Bun pe 20 și 21 decembrie la Palatul Copilor și puteți deja intra pe Facebook-ul nostru Țapinarii Oficial, unde vă rugăm să dați și un like și acolo deja sunt câteva eventuri care au apărut pentru Anti-Valentine's Day-ul de la anul. Sunt deja 2 evenimente puse în vânzare și urmează alte 5 plus Dragobetele. Deci o să înceapă februarie în forță ca de obicei, Anti-Valentine's Day pro Dragobete, dar o să mai venim noi să ne lăudăm cu acest turneu care ține și ăsta de aproape 23-24 de ani. Și pentru tot vorbeam despre emisiunea pe care am planificat-o pentru începutul anului viitor, da. Cu socotelile, cu taxele, cu așa. Cu taxe, da. La anul se mai măresc. Da? De la Așa că să așteptăm, da. Impozitul pe profit se mărește cu 6%, deci o să fie mult mai bine. Da, să vă mai spun că pentru Gala Folk Bun puteți găsi bilete și pe ea bilet, dar și pe Getin. Da. .ro. La același preț, nu? Sau? La același preț, da. Sunt și abonamente, care evident că sunt mai... Ar fi bine să luați abonamente, că e mai ieftin. Da. Dar nu e mai ușor să vindem bilete direct la Guvernul României și să ne dea apoi, adică ca să nu mai... Sunt fericit. Să ne mai chinuim așa. Bine. Sau să intre în pachetul de austeritate numărul 3 și bilet la Gala Folk Bun, ar putea să facem un parteneriat cu guvernul, și public-privat. Am face mai multe zile de concert la Palatul Național al Copiilor. Da. Mulțumesc tare mult. Gata, cam asta a fost pe seara asta. Ne vedem joi. Joi. Rock and roll. Sunt Cristi Dumitrașcu, al vostru de la primul până la ultimul minut de folk de aici de la Rock FM. Sunt fericit, ca de obicei, atunci când vin domnii de la Țapinarii în studio la Rock FM. Pa! Folk bun la Rock FM.